O să fac acum o filmare pentru acest mini camper Vito. Am deschis ușile de pe lateral. Asta se vede în spate, cu scaunele ridicate. Acum m-am urcat în ea, stau pur și simplu. Aici e un fel de birou. Aici e o scrumieră. Aici sunt niște cărți de joc. Aici sunt tot felul de sertărași unde poți să-ți bagi tot felul de chestii. Asta e tablou. Aici este niște apă, dacă vrem, da? Și e o masă care se întinde. Niște perne, WC-ul. Mai pozez încă o dată aceste scaune pe care acum o să le las jos ca să pot întinde patul. Patul este 3 sferturi, este deja întins. Mai trebuie să întindem un sfert, cum ar veni. Este pus pe e pus pe un cadru de genul ăsta special, deci nu e pus pe o tablă sau ceva. O secundă. Așa, în momentul ăsta am întins patul, da? Am pliat scaunele, vedeți aici? Și patul este întins. Practic stai ca acasă. Da? Acum vi-l arăt patul strâns pe jumătate. Lângă pat aici avem tot felul de chestii. Scaunele mici. Practic din spate poți să bagi mai multe sub pat. Aici am niște ventuze care le pun pe geamuri ca să pot să prind umbrelele. Umbrelele sunt lungi, alte sunt mari. O să vă arăt și în față cum se vede cu camera și cu tot ce trebuie, da? Asta e pe lateral. O să mă urc la șofer. Aici este WC-ul, portapotii și cărbun și tot ce mai e sub pat. Acesta este ventilatorul care s-a deschis. Merge cu viteza. Acum l-am închis. Acum îl deschid din nou. Poate trage aerul sau poate sufla aerul. Depinde cum îl apăs aici. Aici jos avem un convertor de 220. Te simți foarte bine pe aceste scaune, care se pot folosi sau nu se pot folosi, depinde cum vrei. Poți să mergi și cu patul strâns, cum ar veni, cu patul deschis. Vă arăt acum și când deschideți ușile din spate ce se vede, da? Și care este spațiul. Deci, după cum v-am zis, aici de desubt am tot felul de scaune, saltele. Asta este perdea de duș. Aici e aragazul cu arzătorul și grătarele și grătarul ăsta. Aici sunt tot felul de vase, tot felul de chestii. Deci aveți loc să vă băgați ce vreți, că încă mai este loc. Acum am pornit-o ca să vedeți și din partea asta de la volan. Să vedeți cum se vede interiorul și de aici. Mai mult de atâta, se poate circula și pe aici dacă se vrea.
practic de aici se ajunge în spate și din spate se ajunge aici. Ok. Are navigație pusă de mine cu cameră de marșalier. Acum se vede camera de marșalier. Da? Ia să vedem. Dacă ajungem, avem și cameră de față. Schimbăm de aici. O să încercăm. Deci se comută de aici, camera de față, camera de spate. Camera de față, camera de spate. Așa, după cum se vede, pornește foarte bine. Da? Și merge foarte bine. Nu scoate fum. Merge 180, dacă vrei, da bine, eu n-am mers de costă 120, 130. Iar kilometrajul este acesta. Bine, ele merg până la 1.000.000 de kilometri, 1.000.000 și ceva, adică da, sunt motoare foarte bune. Căutați pe forum, eu am văzut și din practică. Gata, am închis și am plecat. Aceasta a fost prezentarea acestui Mercedes Vito, micuț, drăguț, care poți parca oriunde și poți merge cu el și în sălbăticie, la mare, la munte, pe plaje.